Hai, fugi acum. Ia uite-te! O pisicuță și un iepuraș. Hai să luăm un taxi. Ce ați făcut? Trăiți? Ia. Sunteți liber? Ai fost internat la spitalul ăsta de aici? Da. Nu sunt liber. Ce-i, Costele? Zi-mă și mie. Am probleme cu stomacul. Mi-e silă să iau pastilele astea în fiecare zi. Nu știu și eu. Nu le mai lua și tu dacă vezi că-ți fac rău. Greutatea e bună. Atât aveam și înainte să mă îmbolnăvesc. Te poți îmbrăca. Domnul doctor, vroiam să vă întreb dacă trebuie să mai iau pastilele alea, că mă cam doare burta de la ele. Sigur că le iei. În niciun caz nu trebuie întrerupt tratamentul. Mi-e lehamite de tratamentul ăsta de nu pot să vă spun. Costele, tratamentul nu este ușor. Dar eu zic că merită să ai răbdare ca să te faci bine. Nu, dacă trebuie le iau ca la carte. Hai că le mâncăm împreună în pauză. Mergem la o bere după? Costele, te rog să nu mai stai lângă mine. Eu nu vreau să mă îmbolnăvesc. Am și eu familie. Sunt vindecat de tot. N-am cum să vă dau boala. Am și hârtie de la doctor. Costele, ar fi bine să te muți la birou din colț. E mult mai bine pentru toți. Bine, mă. Pot să intru? Ce faci, Sandule? Cum te mai simți? Hă? Hai să te faci bine. Hai să te faci bine. Am fost pe la serviciu. Toți colegii te așteaptă. Salut! Nu te-am văzut de 1000 de ani. Care-i treaba? Sunt murdar pe mâini. De-aia nu stau mâna. Costele, am auzit că ești bolnav. Nu. Am avut ceva la plămâni, dar mi-a trecut. Tuberculoză? Ce ai avut? Nu tuberculoză. Nu știu exact cum îi spune, dar știu sigur că nu era tuberculoză. Bine, mă, Costele. Mă bucur că te-am văzut. Ia vino să-ți arăt ceva. Asta? Auzi, lasă-l pe tata în pace, da? Hai că nu se simte bine, da? Ena, Te rog. Hai. bine. Nu e bine să te joci cu el, da? Alo? Alo, doctore? Știu că domn doctor a zis că nu se ia, dar oricum, paza bună trece primejdia grea. Mai bine să stea deoparte. Păi,
Ai avut noroc, Costele. Mare noroc. Norocul și-l mai face și omul cu mâna lui. Costele, ești ca nou. Mai treci pe la mine odată la o jumătate de an. Mulțumesc. Mulțumesc.